Mergem la Stupină. Astăzi, 30 ianuarie 2011. Este o zi frumoasă și geroasă. Vedem familia. O zi normal. Asta. Totul e perfect. Iată. A început să consume din miere. Se vede. Buzidul scot. Aici e. Asta. Încercăm să ridicăm un pic, dar nu se poate. Da, e bine. Buzidul scurt. Aici ia un pic. Se vede aici. E jos. Familia e jos. Familia, uitați, blândă. Uite, sărăce fetele. Fetele stau. Hibernează. E bine. Nu mai deranja familiile. Poate o să avem o zi mai caldă când putem să ne uităm un pic în stup. Deocamdată îi lăsăm așa și vom reveni.